So, dragi prieteni, asta este cabana pe care am închiriat-o în seara asta. O splendidă cabană, 5 stele, 5 sau 6 stele. Transportul a fost expensiv, e adevărat, dar am fost adus cu elicopter oarecum în zonă. Vreau să vă arăt dotările. Veniți cu excepționale dotări. Să vedem. Intrăm puțin în cabană. Aha! Aici avem șemineul pregătit. Excelent. O șeminee de cea mai bună calitate, nu există fumul. Aici ce spate splendid cu baldachi. Liviu i-am dat lui partea cea bună. Aici voi dormi eu cu Daniel. Trebuie să ies pentru că mă podidește plânsul. N-am trăit de mult în condiții atât de bune, splendide. Ce să fac? Daniel și Liviu s-au dus să găsească... Nu avem nevoie de apă, avem apă, dar Liviu trebuie să facă ceva cu membrele lui, să umple, să lovească, să scrijelească ceva, pentru că altfel pentru el nu trece timpul sau nebunește. Daniel s-a dus să-l însoțească, l-a rugat eu. Probabil vrea și el. Așa că am rămas și eu să vă prezint locația și am și făcut-o. Ne bucurăm că am avut cel puțin pentru câteva momente atenția dumneavoastră. Bizu!